Salut! Numele meu este Cristina și conform unor date neverificate, acesta este primul videoblog filmat în ascensor. Chiar câteva zile în urmă, revista People a publicat lista celor mai sexy bărbați în viață. Câștigătorul a fost Bradley Cooper. În anii precedenți, câștigătorii au fost Brad Pitt, Johnny Depp și alții. Și acum vom avea un interviu special. Suntem la etajul 8, la etajul 9 ne așteaptă invitatul nostru. Vom vorbi despre bărbații perfecți cu... Așteptați un minut. Alexandra! Alexandra! Alexandra, spune, cine este bărbatul tău perfect? Cătălin. Cine este Cătălin? Prietenul meu. Apoi m-am gândit, care ar fi bărbatul perfect pentru Republica Moldova? Pe lângă Sasha Bognivu, Pavel Turcu și Vilidile, este și ghiciți, Vitalie Dane, pentru că el este foarte Vitalie Dane. M-am gândit apoi însă că el nu prea le place fetelor de 12 ani sau fetelor de o oarecare altă vârstă și eu am apelat la țările vecine și la țările cu care aveam un trecut istoric pentru a găsi bărbatul perfect. Și m-am oprit la Nikita Jigurda. Nikita Jigurda, скажи 3 раза да. De ce Nikita Jigurda? Pentru a da răspuns la această întrebare am apelat la mine de 12 ani. Pentru mine la 12 ani bărbatul perfect era bărbatul patlat. Aș fi vrut să utilizez un cuvânt în română pentru a spune patlate, însă unicul cuvânt echivalent găsesc a fost păros. Și bărbatul perfect pentru mine la 12 ani era păros, nu sună chiar bine. De asta rămânem la cuvântul patlat. Este oare Nikita Jigurda patlate? El este patlate level 69. Apoi m-am gândit ce este atrăgător în Nikita Jigurda, ce ar putea să le atragă pe fetele de 18 ani, pe doamne. Și mi-am dat seama, el este destul de mare, destul de bine făcut, are umeri destul de lați și are o situație financiară destul de bună. Respectiv, Nikita Jigurda poate fi numit bărbatul perfect. Ne apropiem de momentul culminant al acestui video. Eu vă voi spune sfatul pentru a cuceri bărbatul perfect. Recent la un summit al psihologilor, ei l-au formulat și am nevoie de 2 secunde pentru a mă concentra și a vă spune dintr-o dublă. Respectiv, varză, cartofi, varză, ceapă, varză, cartofi, ridiche, varză, usturoi, varză, sfeclă, varză, castravete, varză, roșii. Vă așteptați la altceva? Vă rog frumos. Vă așteptați să fac petetic gen ai încredere în tine, scoală-te mâine dimineața, fă totul ca să ai ochi mai mari, nas mai micuț, buze mai mari, mărimea 4, pornește-te, lovește-te de primul perete și dacă te lovești de 3 ori cu partea dreaptă a frunții, vei avea noroc în viața personală. Nu. Chestia este că 1. Bărbați perfecți nu există. 2. Femei perfecte tot nu există. Și 3. Femei și bărbați perfecți totuși există. Și ei sunt acei de care noi ne îndrăgostim. Probabilitatea că bărbatul dumneavoastră perfect este Nikita Jigurda este foarte mică. Însă că este Ionel și trăiește undeva în partea aceea, sau că este Vasilica și trăiește în partea aceea, sau că este Igora și trăiește pe acolo, este cu mult mai mare. Însă cel mai probabil nu e totul atât de simplu și trăiește cel puțin în alt cartier, în alt oraș, în altă țară, pe alt continent, sau poate pe altă planetă. Și cel mai probabil că în căutarea lui niciodată nu îl veți găsi, iar în căutarea lui veți da doar de niște imbecili care nu vă vor aprecia, care vă vor trata rău și care cel mai probabil vor fi și govi. Însă asta nu contează. Dar acum un sfat real. Postează acest link pe Facebook și probabil prietenul X pe care îl are fiecare din noi, pe care niciodată nu l-am văzut, pe care nu-l cunoaștem, însă cu care avem 57 de prieteni în comun, vă va remarca. În scurt timp veți afla că el este un om minunat. Sincer, peste 20 de ani veți avea o nută minunată în Jamaica, 15 copii, iar la 50 aniversarea anunții vă veți pune dinți de aur. Tu cu numele lui pe dintele tău, iar el cu numele tău pe dintele lui, în semn de devotament și dragoste. Închide, nu, e ca așa, închide-ți. Mulțumesc pentru vizualizare. La revedere!